toată lumea și îndreaptă privirea către Banca Națională, care va începe lupta cu inflația. Eu consider că e singurul. În clipa în care trece la această măsură, societatea românească va avea o nouă problemă. Să se bată cu din pentru a ține stabilitatea prețurilor. Pentru că nu avem niciun drept să lăsăm prețurile să zboare în bălării. Oamenii au două opțiuni. Să nu mai cumpere decât foarte, foarte limitat și să încerce să exercite o presiune pe piață pentru ca prețurile să nu crească. Da? Aici, până la urmă, e o discuție despre limitele de rezistență ale fiecărui sistem. Cine rezistă mai mult? Comerciantul sau cumpărătorul? Cine poate să stea mai mult cu prețurile sus sau fără să cumpere? Ministrul Finanțelor Sebastian Bădescu și-a exprimat dezamăgirea în privința majorării taxei pe valoare adăugată. Nu e o măsură bună pentru România, ba din contră, va afecta întreaga populație. Dar a populație spune mai multe despre declarațiile făcute de Sebastian Bădescu. Bună seara, Sebastian Bădescu a recunoscut că, dincolo de calmul pe care șefii guvernului trebuie să-l afișeze, este profund dezamăgit de măsura aleasă, majorarea TVA-ului la 24%, nu este o măsură pe care o considerăm cea mai bună pentru România. Acestea au fost exact cuvintele folosite de Sebastian Bădescu. El a mai spus că această măsură îi va afecta pe toți românii, chiar și pe cei care sperau să fie bine făcut de venitele financiar în 2010 sau 2011. Dincolo de cazul pe care l-a menționat domnul prim-ministru vis-a-vis de felul în care trebuie să lucrăm în acest moment, eu nu pot să-mi ascund profunda dezamăgire vis-a-vis de faptul că astăzi majorăm TVA-ul. Așa cum a spus și domnul prim-ministru, această măsură este o măsură pe care în niciun caz nu o considerăm cea mai bună măsură pentru România în momentul de față. Invitați la emisiunea Greu 3